Baza noastră în Algarve a fost Lagos, un oraș de coastă cu port, străduțe vechi și suficientă viață cât să nu te plictisești, dar fără să te simți într-un festival non-stop. Dacă n-ai văzut clipul de aici, îți lăsăm un link în descriere. De aici ai mai multe opțiuni, să stai pe plajă, să explorezi centrul vechi, să mergi pe faleză sau să faci ceea ce am ales noi să facem azi, o excursie de câteva ore cu barca până la Grota Benagil, de-a lungul uneia dintre cele mai spectaculoase coaste din Portugalia. E genul de experiență perfectă pentru o zi de vacanță. Vezi mult fără să te alerge nimeni și îți poți ajusta nivelul de aventură în funcție de ce chef ai, pentru că există și alternative cu caiacul. Then I come back here, okay? Okay. Excursia începe din Marina de Lagos, iar ghidul ne explică pe scurt traseul și regulile de siguranță. Not needed, alright? Thank you. Alright, hello. Hello. Good afternoon. My name is Eduardo. Behind me is João. Hey, we're gonna be your keepers for this tour to Benagil. Benagil is around 25 minutes, 30 minutes by boat. Okay. Right now we go slow. Outside we speed up a little bit. Be careful with the hand outside so it doesn't fly away. That's it. Excursia durează 2 ore și o vom face în sens invers decât de obicei, însemnând că ne vom opri întâi la Carvoiero și ulterior la Grota Benagil, așteptând ca marea să crească un pic și să putem intra cât mai mult în peșteră. Any questions? Everybody has life insurance? Alright. I'm just joking. Thank you. Obrigado. Thank you. Când ieși în larg cu barca din Marina de Lagos spre Atlantic, simți cum orașul rămâne în urmă și vântul îți joacă prin păr. Valurile din larg se sparg de barcă ca într-un salut, iar lumina lovește apa într-un fel în care te face să respiri mai adânc. E clipa în care libertatea începe cu adevărat, căci ești tu și oceanul și necunoscutul în față. Pe măsură ce te îndepărtezi de Lagos, începi să înțelegi de ce oamenii spun că Algarve arată uneori ca un amestec de carte poștală și film. Stâncile schimbă formele și culorile la fiecare câteva sute de metri, barca încetinește, iar ghidul ne povestește despre ele, în timp ce noi privim sau facem câte o poză sau pur și simplu ne bucurăm de răcoarea din interiorul peșterilor. You have those graffitis there. That was the old fish factory of the town. That was the business of this town all before the tourism. As you can imagine, tourism gets you way more money. Now, this area here, all the way to Albufeira, is very, very, very touristic. Some very expensive houses on the top. A little bit, bit. just a few millions. Think it that way, just millions. Where does Ronaldo live? Not here. Not No, here? he doesn't live here now. Sometimes he goes to Lagos, but he's to practice with the football team. They stay in Cascade, the resort, to practice football. Here in Portugal? Yeah, they're in Lagos. Okay. They for like football for training. Training center? Yeah, In that's Lagos? it. Yeah, they do just summertime. Okay. Yeah. Oh, nice. So here on your left, you also have a famous party in the 21st of June called the Black and White Carvoeiro Night. Everybody dresses black or white. They have a huge party all night long in the beach. Normally here we have 7,000-8,000 people living, but when we have the party, it goes to 30,000-35,000 people here just for the party. It's too many people. The roads are closed. You only have buses up and down to take you down to the beach and to the parking lot. So you cannot put your car down here when you have the party.
And also from here to the right side, from where we're going now, you have a beautiful trail to do on the top. It's called the Seven Hanging Valleys Trail. It starts here in Carvoeiro, and then to the last stop we're going to have near the Benagil Cave, right? So from here until the end, you can walk 7-8 kilometers, and then you arrive to the big famous Benagil Cave, all right? You have that all in the internet. Everything is marked on the top. It's always on the outside of the rocks. So please be careful walking there on the top, all right? You only have this part with boardwalk in the beginning. The rest just tracks, up and down, not straight. Okay, if you do the trail, don't go with flip-flops. It's bad with shoes. And do it morning time, less hot. Best time to go there. Thank you. Trail. Now this gigantic cave that we have here, we call it the Cave of Alfonsina. Has the same name of the lighthouse because the cave is directly under the lighthouse. It's the biggest cave we have from the south of Portugal and Spain on the water. It's super big. Here you can see the side really good. The high side is above the purple salt, cave salt. That's the part in contact with the water. Oh, right. Careful. What? The rocks don't look like that. That's all the thing. Oh, yeah. We don't. Yeah, so like military. Try not to look at the birds on the top, the pigeons, the porch you count for, they don't fit. It's very good fit. Okay, we don't have The water goes all the way. No. The water goes like to that black hole. Like 4 feet and a little bit up. Yeah. Și după ce ai trecut de zeci de stânci cu forme ciudate și grote, ajungi în sfârșit la Benagil, grota pe care o vezi peste tot pe internet. Realitatea? Da, e spectaculoasă. Și deschiderea aceea rotundă în tavan, cu lumina care intră direct din cer, plaja din interior și pereții de piatră cu nuanțe de auriu, toate la un loc, chiar îți taie respirația pentru câteva secunde. Dar mai e ceva ce nu se vede mereu în poze, căci nu este un loc singuratic și zen, așa cum ți-l arată internetul, mai ales în sezon. Bărci intră și ies, oameni filmează, fac poze, ghizei împart informații în toate limbile pământului și dacă îți imaginezi că vei fi singur pe plajă, poate va fi o mică dezamăgire, căci n-ai voie nici măcar să pășești pe acea plajă. Dar dacă ai așteptări realiste, atunci experiența devine una extrem de frumoasă. Pentru noi, momentul în care barca a stat câteva secunde pe loc, cu priveliștea asta în față, a meritat tot drumul. Merită excursia cu barca la Grota Benagil dacă nu mai ești
copil și nu te mai extaziază senzaționalul? Pentru noi răspunsul e da, cu condiția să o vezi ca pe o piesă într-un puzzle mai mare, o parte spectaculoasă vizual, dar destul de populară. Grota Benajil m-a fascinat atât de tare încât n-am putut să plec fără să-mi imaginez cum ar arăta filmată de sus, cu drona, așa că am refăcut traseul de-a lungul țărmului special pentru asta, iar în următorul clip o să vă arăt și vouă spectacolul văzut din aer. Now, just to finish, there on your left side, the city that you're going to see there far away on your left, that is Albufeira, alright? So you know more or less where we are in the Algarve. There far away, Albufeira. That's where we came from. So you came from there? Yeah. Alright, so that's the village you want. So at Albon, we have lots, okay? So thank you so much and good luck. Enjoy the ride, man. Now it's surfing the wave. Pe drumul de întoarcere, când barca se apropie de Lagos, ai senzația că ai făcut în câteva ore un mic film documentar în care ai fost atât spectator, cât și personaj. I-am mulțumit lui Eduardo, ghidul nostru, pentru toate informațiile faine, poveștile bine spuse și atmosfera haioasă din barcă. A contat enorm pentru felul în care am trăit experiența. Și încă un detaliu util. Prețul plătit direct la firma care a organizat excursia a fost același ca prețul redus afișat de Get Your Guide, deci n-am avut niciun avantaj financiar real luând biletul prin platformă. Noi am plătit 34 de euro de persoană, dar țineți cont că noi am vizitat Algarve la mijlocul lunii octombrie, când era în extra sezon. Dacă te gândești la o vacanță în Algarve și excursia cu barca la Benajil ți se pare genul de experiență pe care ai trăi-o și tu, spune-ne în comentarii, ai include turul acesta în planurile tale sau l-ai sări? Dacă ți-a fost util acest clip, ajută-ne cu un like și un subscribe, pe noi ne bucură și pe tine nu te costă nimic, iar dacă știi pe cineva care visează la Portugalia, dă mai departe acest video. Activează și clopoțelul ca să nu ratezi următoarele clipuri din seria noastră despre Algarve pentru călători maturi care iubesc locuri spectaculoase, gastronomie și călătoresc în același ritm calm, autentic ca și noi. Mersi!